Deci frica, Dragii noștri prieteni, bună seara! Astăzi, pe 3 noiembrie, avem o zi împreună cu dragul nostru și înțeleptul nostru prieten Adrian Cranta, care s-a pus pe muncă de mulți ani încoace și a reușit să ia din mai multe căutări personale pe care le-a avut în Orient și în Orientul îndepărtat și nu doar, mai multe metode de disciplină, de vindecare, de reglarea unor comportamente interne. Este un doctor care vede holistic lucrurile și are o viziune completă asupra omului. A căutat să nu dea doar un singur diagnostic, ci mai mult să vină cu un set foarte frumos și complet de măsuri pentru vindecarea întru totul a unui om care are nevoie de așa ceva. Adrian s-a specializat în primul rând pe a ajuta oamenii prin propria lui experiență, din cât a înțeles el, și astăzi ne va fi de folos pentru circa o oră și cu întrebări din partea voastră și cu întrebări din partea mea despre acest sentiment programat în ultimul an, care vine din ce în ce mai des prin toate canalele media, care are un impact uneori defavorabil asupra noastră, teama, frica, care ne generează mai multe aspecte pe care Adrian o să ne le explice. Bunul meu prieten, bună seara! bine v-am găsit. E, într-adevăr, prietenul nostru a venit cu un super subiect, anume frica, și ar trebui să discutăm despre ea și să vedem că lucrurile sunt puțin diferite față de ceea ce găsim pe net, găsim în media. În general, putem spune că frica este o emoție, dar că această emoție poate să invalideze atât partea de autovindecare a corpului, cât și partea legată de un bun sistem imunitar și, pe de altă parte, invalidează energia Wei-Chi, energia de apărare psihospirituală. Frica, odată ce ea covârșește omul nu mai poate să genereze credință. Și au fost făcute multe studii despre creier și despre credință și este interesant cum credința, această forță spirituală fantastică, schimbă întru totul întreaga arhitectură a creierului. Există multe studii făcute de ruși, chinezi, japonezi și chiar americani. Totul este să cauți. Dar haideți să începem cu început. Orice emoție are un sediu fizic, un loc unde se cuibărește, unde se creează, un loc de unde începe acțiunea și, bineînțeles, reacțiunea. Dacă noi vorbim de frică, noi vorbim de emoție. Emoția este mecanismul prin care dăm o direcție unei forțe imense energetice. Este energia mai importantă decât partea fizică? Da, ea este. Cât reprezintă partea fizică din întreaga realitate umană? Această parte perceptibilă, 4%. 4% nu înseamnă mare lucru, dar asta este. Și oamenii se rezumă și cumva se lasă rezumați la acești 4%. Și a doua întrebare, este oare energia mai importantă decât partea fizică? Da. Păi de ce?
deoarece energia ocupă 30%. 30%. Și de câte ori intră 4 în 30? Am înțeles. De aproape 8 ori. Deci, energia este mult mai importantă decât partea fizică. Da? Partea fizică poate fi abordată dintr-un punct de vedere simplist, anume termodinamica, și cumva oamenii vor să rămână în acest punct de vedere simplist. Este ciudat. E ca și cum ai avea un super smartphone cu mulțime de funcții și tu vrei să rămâi doar la claviatură, și anume să tastezi numărul de telefon și să vorbești. Dar acel smartphone face mult mai mult. Deci vă să zic că energia este mai importantă decât partea fizică. Bineînțeles. Pentru că partea fizică înseamnă 4%, partea energetică înseamnă 30%. Și ajungem la informație. Este oare ea mai importantă decât partea fizică? Sigur. Dar de ce? Pentru că informația ocupă 66% din întreg. E ca și cum aș vedea un om și îl împart în 100 de bucățele și eu pot să văd doar 4 bucățele și eu vreau să zic că eu știu totul despre acel om. Wow! Nu poți să zici așa ceva? Că dacă vezi 4% din întreg, tu știi totul și nu mai trebuie nimic și nu mai ai nevoie de nimic? Fals. Nu ai nevoie să gândești așa. Deci, 66% informație, asta înseamnă că în partea fizică intră de mult mai mult decât de 10 ori. În 66%. Wow! Deci, când noi vorbim despre 4%, noi vorbim despre anatomie, fiziologie, psihologie, chestii foarte rudimentare. Și când noi vorbim despre energie, 30%, și vorbim despre informație, 66%, wow, noi vorbim despre 96% din întregul uman, pe care foarte mulți îl dau deoparte și nu-l bagă în seamă. E ca și cum mama ta ți-a lăsat 100 de milioane de euro. Și tu cumva zici 4 milioane, toți banii, și restul nu există, nu sunt adevărați. Trebuie să te gândești bine, pentru că cu 100 de milioane de euro poți face mult mai mult decât cu 4 milioane de euro. Clar. Și Dumnezeu, Creatorul, acea civilizație extra performantă care ne-a creat, ne-a dat 100 de milioane de euro. Dolari. Nu contează. Dar se uită la noi și se amărește și zice, wow, eu la ăștia le-am dat totul, dar ei acum umblă cu cercul și cu bățul și zic că conduc dita mai Mercedes-ul, dita mai avionul, dita mai nava spațială. Dar ei, de fapt, se joacă cu un băț și cu un cerc. Și tot rotesc cercul ăla în continuare. Oare e cazul să rămânem la nivelul acesta? E cazul să ne plafonăm aici? E cazul să ne întoarcem înapoi în preistoria noastră? Nu. Dar cine poate să facă această întoarcere în preistorie? Frica.
Adriana, Frank Herbert, în celebra trilogie Dune, spune că una din măicuțele Ben Gesserit zice că frica omoară mintea. Deci frica, odată ce noi suntem măcinați de frică, suntem împărțiți, dispersați în milioane de bucățele. Odată ce noi învățăm să stăpânim frica, aceste milioane de bucățele se reunesc și compun o navă imensă numită om. Frank Herbert. Frica omoară mintea. O litanie Ben Gesserit. Deci, orice vrei să faci, trebuie să conștientizezi frica. Și știi că dacă porți frică, autovindecarea, procesul de autovindecare încetinește până când dispare. Știi că imunitatea scade până când mori. Știi că OIC-ul, energia de apărare psihoinformațională, scade până când tu te deconectezi de sursă, de Dumnezeu, de Creator, de acest server central. Wow! Și când frica scade atât de mult, ea generează cel mai mare dușman al ființei umane, îndoială. Începi să te îndoiești până și că existi, că meriți, că poți, că gândești, că poți să schimbi. Pierzi cea mai importantă putere spirituală, credința. Credința este localizată în rinic. Și când vorbim de rinic, noi nu vorbim de acea formă anatomică ca un bob de fasole. Noi vorbim de rinichii superiori și rinichi inferiori, adică gonadele, testiculele, ovarele. Ele generează putere. Rinichiul e chiar un organ special. Este sediul voinței, este sediul credinței, este sediul recunoștinței, este sediul înțelepciunii, este sediul regenerării noastre. Deci, frica se localizează în rinichi și ea poate fi convertită, transformată în blândețe, în gentilețe, în recunoștință, în înțelepciune, în tandrețe, în umor. Umorul omoară frica. Râzi. După 2 ore de râs, nici nu mai aduce aminte de frică. Frica, întotdeauna, pentru ea, umorul, râsul, hazul este mortal. Dacă frica omoară mintea, umorul omoară frica. Așa că trebuie să fii vesel și, cum zice românul, fă haz de necaz. Deci, rinichii generează emoții pozitive, precum recunoștința, blândețea, gentilețea, tandrețea, voința, credința, înțelepciunea. Dacă noi pierdem contactul cu realitatea, nu mai avem o bună împământare, când noi suntem prea atașați de lucruri, când avem o viață sexuală prea dezordonată, când ne negăm credința în care ne-am născut, atunci frica își intră în drepturi și te îndoaie.
te umple de îndoială, până când dispare. Deci, emoția este mecanismul prin care noi dăm o direcție acelei forțe, acelei energii. Și când noi vorbim de frică, noi vorbim de fapt de un întreg departament medical care se numește psihosomatică. Și psihosomatica este ceea ce se învață la medicină și în 6 ani de medicină ai de-a face cu această materie și te lovești aproape în fiecare an de ea. Și ce zice psihosomatica? Zice că 85-90% din boli nu pot să se manifeste dacă nu există un fundal emoțional negativ în care regele să fie frica. Extraordinar. Fantastic. Ce mai spune psihosomatica? Spune că dacă 85% din boli sunt generate de temeri, frici, emoții negative, trăiri, traume, un întreg scenariu, o întreagă panoplie de scenarii care generează emoții negative, care te desfac în mii de bisericuțe, mai spune că celelalte 15% nu sunt chiar misterioase. 10% sunt ocupate de parazitologie, de microbiologie. Parazitologie, noi înțelegem de fapt virusologie, bacteriologie, parazitologie, adică agenți patogeni. Noi avem nevoie de ei atâta timp cât îi controlăm. Dar când noi avem frică în noi, frecvența, vibrația noastră scade fantastic. Și noi nu mai putem controla pentru că noi nu mai suntem uniți, nu știe stânga ce face dreapta. Wow! Și mai rămân 5%. Și 5% pot să însemne o multitudine de cauze, cum ar fi contaminanți, metale grele, mercur, plumb, adictiv, electrosmog, o multitudine de factori, între care stilul de viață, hrana, apa, aer și mediul în care trăiești. Deci, frica invalidează lobii frontali și nu mai poți să decizi. Nu se pune problema de a alege. Nu mai ai capacitatea de a decide. Când tu trebuie să alegi, ai o multitudine de posibilități. Dar când nu mai poți nici măcar să decizi și ești cumva împins de această presiune socială, ai o mare problemă. Și această problemă nu este fizică. Această problemă nu e că îți lipsește iubirea, că îți lipsește sexul, că îți lipsește plăcerea. Nu! Că îți lipsesc banii, situația materială. Nu! Că îți lipsește sănătatea. Nu! Problema este că îți lipsește disciplina spirituală. Îți lipsește acea conectare cu serverul central. Îți lipsește capacitatea ADN-ului tău de a face update în fiecare clipă, fiecare secundă, milionime de secundă. ADN-ul face update informațional dacă diferența de potențial membranar celular îl permite. Dar când frica invadează totul, această diferență de potențial membranar celular scade fantastic. În ce se poate transforma frica? Nu se poate transforma în iubire. Nu se poate transforma în curaj. Nu se poate transforma în bunătate. Nu se poate transforma în deschidere, comunicare, claritate. Nu se poate transforma
într-o virtute, ea se poate transforma doar într-un singur lucru. Recunoștință, blândețe, gentilețe, voință, credință, înțelepciune. Și apa, elementul de care țin rinichii țin de apă. Apa generează această forță uluitoare, numită credință. Apa inundă toate tulpinile sufletului și deschide acea lumină care izvorăște la nivelul capului într-o mie de petale. Deci, psihosomatica este o disciplină foarte clară. Profesorul Zăgrean vorbea despre un om extraordinar, vorbea despre neuroștiință și despre psiho-neuro-endocrino-imunologie. Fantastic! O disciplină uluitoare. Dar are la bază psihosomatica. Dacă până aici sunt întrebări, dacă colegii întreabă ceva, sunt gata să răspund. Ne întreabă Dana, Adriană, prin ce menținem acea legătură cu divinitatea în afară de hrana curată, rugăciune și meditație? Toate acestea nu pot să ajute prea tare. Ai nevoie de ceva mult mai mult. Se spune în popor că până la Dumnezeu te mănâncă sfinții. Ai nevoie să ții ca aliat puterea pământului, puterea soarelui, puterea lunii, puterea vântului, puterea ploii, puterea muncilor, puterea mării. Toate aceste puteri trebuie să devină o parte din alianța ta de putere. Când toate aceste puteri, tu te-ai conectat cu ele și tu începi să lucrezi pentru a transforma acele emoții, în momentul în care tu transformi emoția și începi să generezi acel curent cald în corp, când toate celulele tale se scaldă în acest curent cald, imediat în tine apare acea credință, acea putere. Ce este credința? Sunt o mulțime de fantasmagorii, o mulțime de filozofii. Pentru că omul a pierdut puterea reală a filozofiei. Filozofia era știința vieții. Iar acum sunt atât de multe filozofii încât pe drept oamenii spun: hai, lasă-mă cu filozofiile tale că mai e nebunit. Adică lucruri care nu au de-a face cu realitatea. Filosofia, dacă ne gândim la Plutarh, descrie acea întâlnire a lui Alexandru Macedon cu acei filogimnaști sau filosofiști, acei oameni care practicau un fel de exerciții fizice și de meditație împreună cu respirația, prin care rezonau cu forțele Pământului și Universului și accesau acele serveri centrale de la care primeau cunoaștere. Am înțeles. Deci, Dana, dragă, dacă vrei să te conectezi cu Dumnezeu, mai întâi, pune mâinile pe inima ta și simte bătăile inimii tale. Conectează-te cu energia Pământului. Cum te conectezi cu energia Pământului? Printr-o filozofie? Printr-o tehnică? Nu! Te conectezi prin a-ți regla stilul de viață. Ești om, ești diurn. Dormi noaptea, aleargă ziua, cunoaște viața. Reglează-ți mesele. Fă-ți obiceiuri bune.
o vorbă frumoasă care spune așa: ai grijă 50 de ani de trupul tău și în mod cert, după, trupul tău va avea grijă de tine încă 50 de ani. Deci, pentru a ne conecta cu divinitatea, trebuie să ne conectăm cu mama Pământ, cu energia mamei Pământ. Să lucrăm cu această putere. Cu mulți ani în urmă, aproape 25 de ani, datorită lui Valeriu Popa, am ajuns să antrenez oameni care să meargă pe foc. Și primul lucru care ne învățau era cum să se conecteze cu energia Pământului, cum să ridice vibrația, cum să transforme frica, cum să transforme toate acele condiționări de la 3 luni, 5 luni, 8 luni, un an. Nu pune mâna că te arzi. Și cum să mergi pe foc simțind cum focul e rece și tu ești fierbinte. Cum să reunești puterea spiritului, sufletului și minții pentru a controla această materie numită fizică. Deci, pentru a te reuni cu Dumnezeu, trebuie să-L recunoști. Și să recunoști prima alianța ta cu Mama Pământ, energia Mamei Pământ, frecvența Schumann. Trebuie să lucrezi cu ea. Trebuie ca să reglezi frecvența Schumann, trebuie să reglezi acest generator intern, hipotalamus, hipocamp. Este un generator fabulos care generează această frecvență de 783. Sunt o mulțime de aberații. Frecvența Schumann s-a schimbat, acum e 300 de Hz, 500 de Hz, 1000 de Hz. Asta înseamnă că întreaga neurofiziologie ar trebui să se schimbe. Noi ar trebui să dormim la 500 de Hz. Dar noi întotdeauna coborâm sub 8 Hz. Noi intrăm în alfa. Apoi beta, apoi delta. Și nu s-a schimbat nimic. Noi dormim tot de la 8 Hz în jos. Nu de la 100, nu de la 30, nu de la 20, nu de la 50 de Hz. Deci, cel mai ușor mod de a regla acest generator, băile cu apă sărată. Acum oamenii au o mulțime de nebunii cu telefoanele, idile mari, se culcă cu ele în pat. Și afectează creierii. Și ar trebui să regleze partea legată de electrochimie. Și pentru asta, sarea amară, Epsom, 500 de grame la cadă, 9 șeri, o jumătate de oră. După 9 șeri, noi fim mai aproape de energia Mamei Pământ și de cer. Mult mai aproape decât după 30 de ani de practici fără rost. Deci, avem nevoie de frică, dar nu avem nevoie să ne folosească ea și să o folosim noi. Orice putere, dacă nu ți asumi responsabilitatea asupra ei, te va cotropi, te va distruge. Când ai de-a face cu puterea, trebuie să-ți asumi responsabilitatea. Deci, frica este bună atâta timp cât o controlezi. Dacă ai distrus-o de tot, te-ai distrus pe tine. Dacă o lași să crească întru totul asupra ta, te distrugi. Dacă te întrebi ce s-ar întâmpla cu un om dacă n-ar avea frică, n-ar mai exista. Omul, având frică, frica zilei de mâine, își caută un acoperiș. Frica zilei de mâine își caută ceva de mâncare. Frica zilei de mâine
el își caută oameni cu care să stea, oameni cu valori comune, cu valorile lui. Pe canalul meu de YouTube, în curând, voi avea cel mai greu subiect pe care l-am primit până acum. O provocare extraordinară de a vorbi despre ceva despre care lumea cu greu vrea să vorbească. Și voi explica despre această forță enormă care dacă n-ar exista în viața unui om, nimic nu s-ar face. Și această forță se numește singurătatea. E o forță uriașă, dacă nu ți asumi, te distruge. Dar dacă ți asumi, de la nebunie, ajungi la sfințenie. În curând, pe canalul meu de YouTube, probabil că într-o săptămână, veți vedea această emisiune extraordinară. De asemenea, Adrian mai are foarte multe emisiuni pe canalul său care sunt foarte utile doar celor care sunt pregătiți să verifice învățăturile orientale și nu doar, și multe alte metode de vindecare. Până atunci, Adrian, te rog, spune-ne cum vezi această frică care se generează constant prin toate canalele media și orice vrei să mai deschizi, YouTube, Facebook sau orice altă metodă de comunicare, instant apare o știre negativă care să genereze în tine o stare de teamă. Ce se întâmplă în acea clipă în făptura umană? Voi răspunde imediat. Trebuie doar să dau drumul la o priză ca să alimenteze comunicarea noastră. Sigur. Dragi prieteni, dacă mai aveți întrebări despre sau experiențe pe care le-ați avut în urma fricii generate mai ales de pandemia actuală, cam până pe la 8:30 o să mai stăm, deci aproximativ încă 30 de minute, și experiențele împărtășite de fiecare dintre voi o să ne ajute să înțelegem cum se generează, ce simțim și cum putem să trecem peste, pentru că luăm din această emisiune învățăturile care să ne ajute să trecem de obstacolele și de impasul care ni se impune prin frica generată. Deci, am revenit. Sunt două abordări. Prima abordare este abordarea occidentală. Dacă vezi o prăpastie, nu te uita. Dacă te uiți, vei cădea, zic ei. A doua abordare este abordarea de desensibilizare. Adică te uiți în prăpastie până când dispare orice amețeală. 1. Există o litanie internă de putere care spune așa: ori de câte ori vei fi conștient că tu ești trup însuflețit, nu vei avea decât de pierdut. Ori de câte ori vei fi conștient că tu ești suflet întrupat, și chiar dacă acest trup se întoarce înapoi în țărână, tu vei fi liber să-ți urmezi calea fără să te pierzi. Atunci vei avea numai de câștigat. Deci, dacă noi privim acest val de frică care vine către noi, e ca și cum eram mici, treceam pe o stradă plină de câini. Și câinii lătrau, câinii se repezeau, câinii scrâneau. Dar dacă aveai frică, ei chiar te mușcau. Deci, și ce făceam? Mergeam cu fratele mai mare, cu nenea, și el genera putere și noi mergeam pe lângă el și câinii băgau coada între picioare și stăteau acolo, doar ne-ar prinde. După un timp, fratele mai mare ne-a dat un băț și a zis: ține-l în mână și caută să-ți induci siguranță în tine. Putere
dar în același timp prietenie către ei. Ca și cum nu sunt la nivelul tău. Și când fratele cel mare ne-a dat acești băți, noi am trecut ușor pe acea stradă și câinii n-au crâgnit. Și viața ne-a adus multe genuri de străzi, ca și aceasta. Singura variantă este să trecem pur și simplu, zâmbind, râzând, cu ideea că Dumnezeu este cea mai mare putere din univers și că în noi există această scânteie divină și că noi suntem suflete întrupate. Nimeni nu poate să afecteze sufletul decât dacă el deschide poarta. Cel atacat deschide poarta, da, atunci sufletul poate fi afectat. Dar dacă sufletul nu deschide poarta, nu poate fi afectat. Iar dacă sufletul se mobilizează și generează putere, credibilitate și gonește acea negură a îndoielii, atunci este ok. Mergi până la capăt. Dar pentru asta trebuie să te antrenezi. Există câteva lucruri care duc omul la frică. 1. Slăbirea rinichilor. O apă de proastă calitate sau lipsă de apă. Noi avem nevoie pentru supraviețuire măcar de 30-35 de mililitri de apă curată per kilogram. Băută, eșalonat, nu mult odată pentru că dăm în volemie. 2. Disciplina care studiază rinichii se numește nefrologie. Iar piatra care tratează rinichii se numește nefrit. În trecut au existat multe studii pe tema aceasta și au observat că dacă o bucată de nefrit, mai pe românește jad, generează căldură către oricare parte a corpului, dar în general zona genitală, adică rinichii inferiori și rinichii propriu-zis, acei rinichi capătă o putere de regenerare fantastică. Deci, nefritul este pentru nefros, rinichi. Jadul tratează rinichii. Aceasta este ceea ce ne învață medicina tradițională chineză. Iar la noi sunt aceleași cuvinte care îți arată legătura dintre ele. Așa că când aveți probleme cu rinichii, aveți nevoie de niște plăcuțe de jad. Poate fi și o saltea cu jad. O saltea care se încălzește la priză, convertește energia termică generată de niște rezistențe ceramice și este convertită prin intermediul jadului în energie infraroșie foarte îndepărtată. Energie bio-infraroșie. Lucrul acesta consolidează oasele, rinichii, consolidează organele genitale, consolidează oiciul, consolidează capacitatea corpului de a rămâne unit, unificat. Consolidează capacitatea de a avea un sistem imunitar bun și o energie oicii puternică. Ce mă afectează rinichii? Frigul. Ce făceau femeile la țară? Puneau mâinile pe rinichi, pe spate și stăteau cu mâinile și automat ele se încărcau rinichi. Ce mai făceau? Aveau grijă să nu consume sare prea multă, în special femeile sunt afectate
Pentru că doza de sare la o femeie ar trebui să fie mult mai mică. Și este important să începi să lucrezi cu sare organică. Noi de obicei folosim sarea anorganică. Și în privința asta, o mulțime de civilizații, de la arabi, persani, chinezi, indieni, rusi și mulți alții, au folosit, japonezi, au folosit sare organică. Interesant. Ai nevoie să dormi și ai nevoie să nu te grăbești în relație intimă. Asta e o problemă a bărbaților. El trebuie să înțeleagă că ori de câte ori se duc la toaletă și imediat se implică în relația sexuală, își afectează rinichii. Ori de câte ori au avut relație sexuală, au ejaculat și pe urmă se duc la toaletă imediat, adică în acel interval de o jumătate de oră, ca și înainte de altfel, își afectează rinichii, își afectează prostata. Au nevoie să înțeleagă că dacă mănâncă și fac sex, își afectează rinichii. Trebuie să treacă 2-3 ore. Au nevoie să înțeleagă o mulțime de lucruri. În sensul acesta sunt multe emisiuni ale mele, de la emisiunile cu Daniel Rocțin, un om extraordinar. Emisiuni care se apropie de 1 milion de vizionari. Deci, viața este un teren de existență, iar sănătatea este cea mai grea meserie a acestei planete, spunea Valeriu Popa. Și spunea că e grea pentru că trebuie să muncești, nu merg, nepotismele, banii, pile, relații, șpagă, nu merg. Nimeni nu se poate duce la toaletă în locul tău. Nimeni nu poate să trăiască în locul tău. De aceea trebuie să te responsabilizezi. Orice lucru, am observat că oamenii au o mare problemă. Unii suferă de perfecțiune și caută să facă un lucru atât de perfect încât au trecut ani de când trebuia să dea lucrul ăla în primire. Ce folos? Nu mai e timpului. Fă cât poți și dă-l mai departe. De aceea Dumnezeu a inventat până și în calculatoare. Avem Windows versiunea alpha, versiunea beta, avem versiuni și avem update-uri și upgrade-uri și se îmbunătățesc. Noi oamenii ar trebui să ne străduim să facem lucrurile bine. Dar nu putem să ne străduim să facem piatra filozofală, că nu ne așteaptă nimeni. Este ca într-o relație, dacă ei nu se aliniază cât de cât ritmul, se vor despărți. Alex, dacă din foarte multe cupluri ai scos ideea de sex, ei nu mai au nimic ce să-și ofere. Pentru că începutul, debutul și continuarea, piatra unghiulară a fost sexul. Sexul a fost un fel de radieră cu care ștergeau greșelile, se iertau prin sex, se tutuiau prin sex. Dar când sexul nu mai e, rămâi gol, pustiu, Sahara. De aceea e foarte important când îți faci o relație să te gândești, ok, dacă din relația asta am scos sexul, ce mai avem noi să ne oferim? Important. De aceea, înainte, oamenii, femeia întâi cunoștea bărbatul și vedea dacă gândește, dacă e deștept, apoi dacă are un suflet bun și apoi dacă poate să facă niște copii sănătoși. Ori intervalul de aici până jos putea să dureze 3, 5, 9 luni, 1 an și chiar mai mult, dar niciodată mai puțin. Pentru că cu cât
lucrurile se întâmplă mai repede, cu atât se despar mai repede. Trebuie un timp, toată această biochimie trebuie să se adapteze, continuu. Starea de sănătate este o stare de echilibru dinamic. Starea de sănătate este un feedback între acțiune și reacțiune. Cu cât ele se compensează, cu atât sănătatea e mai bună. Deci, dacă vorbim despre linici, vorbim despre energia ancestrală, vorbim despre capacitatea de a intra în posesia moștenirii noastre ancestrale, de la moși, strămoși, strămoși. Ia să vedem, ce întrebăm mai? Abia aștept. Dragule, acum frica pe care noi o simțim mai des decât o aveam înainte și exact cum ai precizat tu că avem nevoie să vedem culoarul spre divinitate și nu frica sau câinii care ar fi pe de alături. Ei bine, toți acești stimuli pe care îi primim atât de des, să ne închidem notificările la telefon, să oprim toate canalele de comunicare, cum putem să ținem stimulii deoparte încât să nu mai lăsăm să ne distragă de la culoarul spre divinitate? Recapitulez. 1. Păstrează frecvența generatorului intern, Schumann. Fă baie cu apă sărată seara. 2. Dacă au fost programe, frecvențe care au intrat în tine și te-au afectat, există război biologic, există război psihotronic, există război electronic, există o multitudine. Ei bine, sulfat de magneziu, sare Epsom. Fă baie, pune seara și pune lucrurile să lucreze pentru tine. 2. Încearcă să nu consumi prea multă sare. 3. Încearcă să nu mănânci prea târziu. 4. Ai grijă ca relația intimă să dureze măcar 15 minute, 20 de minute, până când întregul corp se hormonizează. Sexul înseamnă o acțiune care duce la hormonizarea internă a corpului. Roagă-te. Roagă-te. Practică exerciții care te împământează. Lucrează cu energia Mamei Pământ. Și caută să înțelegi bine de tot ce este frica, cum ia naștere, cum poate fi contracarată. Sunetele vindecătoare. Sunetele vindecătoare sunt geniale privind contracararea fricii. 4, 5, 6. Încearcă să aplici exerciții de stretching în fiecare zi, pur și simplu întinde-te. Întinde-te, agață-te la o bară și lasă-și coloana să se deschidă. Dacă coloana se deschide, ușurează mult nervii care acționează între central și local prin fibra optică, adică măduva, și prin conectorii care pleacă din fibra optică, adică rinichii controlează acest proces prin intermediul nervilor. Nervii. De multe ori auzim, am radiculită, ce înseamnă? Inflamația rădăcinii nervoase, care poate fi zonă lombară, toracală, cervicală. Nu contează. Eu acum caut să spun așa, băbește, ca la un om care la început. Fă acești pași, par simpli, dar sunt extraordinari. Încă un lucru. Folosește acele plăcuțe de jad, acea șaltea, acea pernuță de jad pentru a încărca rinichi cu energie. Și simți căldura rinichi? Da. Și gândești, frica ta, agitația, se transformă în recunoștință, blândețe, gentilețe, înțelepciune. Super! Frezi mâinile, frezi rinichii
Și stai, că s-a acumulat căldură, spui din nou. Frica, teama, agitația se transformă în recunoștință, blândețe, gentilețe, credință, înțelepciune. Super! Faci treaba asta de 9 ori dimineața, de 9 ori seara. Super! Am să vorbesc puțin despre gărzile imperiale din istoria Chinei. Gărzile imperiale aveau de-a face cu 3 mari probleme. Totdeauna erau atacuri la adresa puterii și totdeauna ei erau în alertă pe viață și pe moarte. Tot timpul erau supuși unui stres teribil. Ei practicau exerciții de genul ăsta pentru a controla frica, nu o suprima, nu o distruge. Ei făceau această practică. Ei își consolidau rinichii. Pur și simplu, exercițiile Kegel. Exercițiile Kegel cu contracția renală pot duce la fortificarea energiei rinichilor. Când emoțiile negative o iau rară, când energia scade, când emoțiile negative o iau rară, când stilul de viață este deja luat rară. De ce se spune că în trecut plecau băieții bolnavi la oaste, la armată, și din armată se întorceau bărbați ca un oțel? Pentru că acolo aveau program și homeostazia se consolida, ajungea la un nivel extraordinar. Acolo nu aveau sex, nu aveau timp să-și facă toate nebunile și energia aceea era imprimată, era pusă să lucreze pentru diverse lucruri. Și el era remodelat. Deci când un om își pierde această energie, mereu și mereu și mereu, își pierde creierul, pentru că sperma este sânge transformat. 40 de picături de sânge formează o picătură de spermă. Eu nu spun că trebuie să o ții pe vecie, dar nici nu spun că trebuie să o arunci peste tot. Ceea ce spun eu, spun doar că ea hrănește măduva. În acupunctură, în medicina chineză, măduva se numește marea de spermă, în traducere. Creierul se numește oceanul de spermă. Cu cât rinichii lucrează mai bine și procesul de spermatogeneză este mai activ, această spermă nu e numai pentru făcut copii. Din ea pleacă o multitudine de procese, începând cu lichidul sinovial, articulații, oase, osteogeneza, absolut. Deci sunt mai bine de câteva sute de procese care au la bază puterea hormonală a gonadelor. Nu e nicio chestie aici. Unii pot să zică, dar dăm afară mizeria aia. Hombre, tu vii din mizeria aia. Nu e mizerie, este cea mai sfântă energie din tine. Nu merge așa. De acolo venim toți. Când nu o să ai buric, atunci știi, eu vin din neprobetă. Da. Deci, am punctat foarte clar. Este foarte important autosugestia. Autosugestia. Poți să faci lucruri simple. Așezi mâinile pe zona buricului și punctezi cu cele 2 degete centrale, nu pot să-ți arăt gestul ăla, că n-am cum, dar cu cele 2 degete centrale punctezi buricul, te conectezi cu centrul subconștientului tău și spui: dintotdeauna mă simt într-o formă perfectă. Dintotdeauna mă simt perfect sănătos. Tânăr, integru, prosper și înțelept, plin de Dumnezeu și de noroc. Dintotdeauna mă simt în armonie cu mine, cu familia mea,
cu cei care au valorile mele, cu societatea și neamul din care vin și în care trăiesc. Mă simt ca la 14 ani sau 20 de ani sau care este vârsta care a fost cea mai bună pentru tine? Autosugestia. Ține minte, orice vine prin simțurile noastre din exterior spre noi este sugestie. Dar sugestia nu e atât de mare impactul ca la autosugestie. O sugestie care să te determine să te autosugestionezi. Aici e problema. De aceea trebuie să creezi biroul de propagandă. Adică trebuie în fiecare zi, dimineață, prânz, seara, te duci la oglindă, te uiți aici și spui: fac din viața mea un succes, fac din viața mea o victorie, fac din viața mea o alegere integră, o alegere în acord cu Dumnezeul meu, în care m-am născut, în acord cu cerul și pământul. Asta e important. Sunt lucruri care poate nu le-aș fi spus niciodată. Sunt emisiuni pe care nu le-aș fi ținut niciodată. Dar eu sunt o parte din această ființă numită om. Noi suntem ca niște celule. Dacă noi privim sociologic această problemă, noi avem nevoie să începem să generăm credibilitate, convingere și putere de transformare. Adrian, ai fost o întreagă enciclopedie de informații, de bucurie și de ființa ta mare, care știm că faci lucruri mărețe, mai ales pentru tine și după aia pentru ceilalți, pentru că așa poți ajunge. Filozofia mea e foarte simplă. Fă jumate pentru tine și ai tăi și jumate pentru ceilalți. Nu e nimic complicat. Faptul că sunt aici, faptul că noi discutăm, face parte din acea jumătate pentru ceilalți. Fiecare dintre noi are familie. Dacă noi suntem egoiști și ne gândim doar la noi, ce facem? Pentru că ceilalți, ce se va întâmpla cu ei? Și atunci noi trebuie să ne gândim că familiile noastre trăiesc într-o familie mai mare și avem nevoie să ne ajutăm între noi. Avem nevoie, pentru că ține minte, oricât ar vorbi două persoane, gură la ureche și ureche la gură, nu înseamnă nimic față de cât de mult două suflete care se apropie la o apropiere de un deget, o palmă, un metru. Aceste două suflete comunică fantastic, cu viteza luminii. Miliarde și miliarde și miliarde de biți informaționali. Miliarde, trilioane pe secundă. Deci gura e ceva anemic. Ori de câte ori te apropii de un om, simți că între tine și el se creează o punte de comunicare. Noi avem primul trigger, este fața unui om. Vedem fața, vedem ochii, vedem nasul, vedem gura, vedem obrazul. De multe ori noi ne uităm la gura omului, apoi ne uităm la nasul omului și în cele din urmă corelăm ochii cu nasul, cu gura, cu urechile și cu ce vorbește. Și așa avem un prim contact, un prim portal de conectare. Al doilea portal e la nivelul inimii. De la inimă la inimă. Densitatea informațională este fabuloasă. Niciun calculator în următorii 5.000 de ani nu va putea face față la această densitate de informație. Următorul pas e vorba de plexul solar și partea de jos. La fel. Ține minte, ceea ce se învață în psihologie. În psihologie se spune foarte, foarte clar, pe șleau. Comunicarea verbală reprezintă între 5 și 10%.
Restul este comunicare non-verbală. Asta am învățat. Și tu și eu. Și peste tot unde am studiat. Mimetismul este o formă de comunicare fantastică. Acum mult timp am cunoscut un om deosebit care făcea mimetism. Acel om era la începutul drumului și am avut o bună comunicare cu el, am schimbat multe valori, el avea nevoie de ceea ce aveam de oferit, eu aveam nevoie de ceea ce avea de oferit. Acum acest om deja a ajuns la un apogeu, mai are multe de făcut. Acest om, Dan Puric, a putut să pună la punct într-o perioadă spectacole întregi, numai cu mimetism, gesticulat, comunicare prin gesturi. Adică atitudinea. Atitudinea poate să transfere un munte de informații. Deci, revenind la povestea noastră. Ok, ce se întâmplă acum? E ca un frig. Și acum ce facem? Ne lungim pe dos? Nu. Dacă e greu, iau ca o halteră, lucrează cu ea. Stă în puterea ta să depășești frecvența acestei halteri, să poți să o ridici, să poți să te joci cu ea. Viața îți va aduce altă halteră și altă halteră. Scopul nu este să fugi de probleme. Bruce Lee a spus foarte clar, Doamne, nu-ți cer să-mi iei problemele, îți cer doar să-mi dai cunoaștere și putere ca să rezolv aceste probleme. Pentru că doar altfel menirea mea aici pe pământ se va împlini. Asta a spus-o Bruce Lee. Bruce Lee, mulți ca Bruce Lee, un bătăuș, un mardeas, un mafioso. Nu! A fost un om extraordinar. El a predat filozofie în America. El a scris o carte fantastică, Expresivitatea corpului uman. El a spus că trebuie să cauți cu toată ființa ta să nu te încrezi în minte, că mintea te minte. Și trebuie să te încrezi în ceea ce simți. Și mi-aduc aminte de o întâlnire cu Francis Coppola. Acum mult timp, în 2005-2006, el era în România și turna un film după un roman al lui Eliade, cu nemurirea, reîntinerirea, un film foarte frumos. Și el era interesat să discutăm despre riturile tibetane, despre metode de a menține longevitatea. Și noi ne-am întâlnit pentru 5 minute, 10 minute prin excelență. Dar ne-am întâlnit dimineața și seara, până la 11, încă discutam. Și a fost o poveste extraordinară și mi-a dat de înțeles că ori de câte ori și-a ascultat mintea, a ieșit prost. Ori de câte ori și-a ascultat instinctul, ceea ce simțea cu burta lui. Exact asta era expresia, cu burta, stomacului. A ieșit perfect. Deci, noi trebuie să ne urmăm acest instinct. Dacă îi dai credit minții, ți-o păcălești toți. Dacă îi dai credit sufletului, spiritului, conștiinței tale, nimeni nu-l poate păcăli. Nici măcar tu. Deci, sunt o mulțime de lucruri. E ceva fantastic ce se întâmplă. E un mediu extraordinar în care poți să exersezi. Poți să faci ca spiritul să se ridice deasupra materiei. Nu are cum să nu se ridice. Materia e 4%. Celelalte sunt 96%. E ca și cum ai 100 de motoare și tu mergi doar cu 4 motoare. Abia te târâi. Dar când îi dai drumul la toate acele motoare, viteza luminii rămâne în urmă. Deci, ori de câte ori un pericol se apropie, nu te îngheța singur, analizează.
Ai avut acum câteva emisiuni o întrebare foarte deșteaptă. Adrian, există o frică de virus. Care e problema cu virusul? De ce e el atât de puternic? Păi virusul nu mănâncă, nu face sex, nu doarme, nu se duce la budă, nu are treabă cu chestiile astea. Pune pe alții să facă pentru el multe lucruri. Dar el, în fapt, este doar o proteină. Atât. Nu poți să spui că are o viață ca celelalte. Nu. Și neavând aceste sisteme de deschidere-închidere, nu e atât de vulnerabil. Și cu toate acestea, este foarte vulnerabil. Când? Când îi ridici frecvența. Dar de ce? Rudolf Steiner spune undeva că oamenii vor coborî atât de mult în materie încât vor uita această mare taină de a ridica frecvența. Și atunci, elemente grosiere, reziduri de la nivelul bacteriilor, fungilor, protozoarelor, toate aceste reziduri cumva vor crea acea masă de virus care va crea o problemă omului. Și de ce se întâmplă lucrul ăsta? Simplu. Ce ne învață parazitologia? Ne învață că atunci când noi facem deparazitarea corpului, prima dată începem cu helminții, cu viermii, apoi cu fungii, apoi cu protozoarele, apoi cu bacteriile și în final cu virusii. De ce? Păi dacă nu mai are nimic în celelalte, au fost numai embargouri ca o cetate, ai tăiat apa, ai tăiat căldura, ai tăiat toate, hrana, ai tăiat absolut tot. Îi tai comunicarea, răcină. În al doilea război mondial au fost multe lagăre de prizonieri. S-a observat că acolo unde exista un radio, acei prizonieri, indiferent dacă primeau hrană sau nu, dacă erau chinuiți sau nu, munciți sau nu, acei prizonieri rezistau și își păstrau moralul. Un radio, la timpul lui, poate să hrănească moralul. Un radio înseamnă ceva care captează din eter lucruri care poate nu sunt pentru toată lumea. Și așa au supraviețuit. Și când li se lua radio, era zale mare, că nu mai știau ce se întâmplă pe front. Deci, noi suntem niște ființe care trebuie să comunicăm, avem nevoie de comunicare. Așa că un radio în casa omului e binevenit. Poate să fie și unul amărât care să prindă doar ultrascurtă, nu e nicio problemă. Nu e ok. Ai un radio, ai o baterie, dacă nu mai ai curent, ce faci? Nu merge netul, nu merge televizorul, nu merge, dar ăla merge. Interesant. Deci, e o carte a lui James Clever, Changi. Citiți-o, e interesantă. Este o parte din trăirea autorului. Și acolo vorbește despre foarte multe lucruri de supraviețuire. Este important să știi să aprinzi un foc, să știi ce poți mânca, să știi ce alimente sunt a la lung, poți să le ții mult timp. Da. Nu e prima dată când trecem printr-o situație de asta. Omenirea a tot trecut. A trecut prin lucruri foarte dificile. A fost o perioadă legată de potop, o altă perioadă de glaciațiune, în care omenirea a învățat să intre în starea de hibernare și a învățat să hiberneze într-o toată perioada aceea. A învățat o mulțime de lucruri. Și toate acestea sunt în noi, sunt în om. Iar omul trebuie doar să devină conștient. Deci, iată că frica trebuie să o iei ca ceva bun. Dacă n-ai avea frică, nu ți-ai face casă. Ai murit de frică. Dacă n-ai avea frică, n-ai munci,
n-ai avea mâncare, ai murit de foame. Dacă n-ai avea frică, pur și simplu nu ți-ai pune bară la balcon, ai cădea, ai muri. Deci frica este bună, dar controlată. Trebuie să o controlezi. Nu poți să o controlezi așa venind o dată pe săptămână sau o dată pe lună. Trebuie să te ții de fundul ei dimineața până seara, dimineața până seara. Asta este. Și un câine fioros, dacă ai grijă și interacționezi cu el dimineața până seara, dimineața până seara, pur și simplu la un moment dat se împrietenește cu tine. Dar dacă pleci o lună, când te întorci, te mărie. Pentru că l-ai neglijat o lună de zile. Și trebuie încă o lună ca să te reapropii. Așa e și cu frica. Deci, ai nevoie să interacționezi cu frica. Frica te ține puternic. Dacă nu ai frică, ai probleme. Așa că nu putem vedea frica ca o sperietoare. Frica este o întăritoare, nu o sperietoare. Dacă nu vrei să faci nimic, e ca în povestea aia, poți m-a dismuiat? Nu, atunci nu vreau să trăiesc. Da. Deci, tot ceea ce se întâmplă este ok. Am spus-o cu mult timp în urmă. Este o cernără. Și asta e. Cernără. Nimeni nu vrea nimic rău. Tot ceea ce se întâmplă este îngăduit de Dumnezeu. E o cernără, e un test pentru umanitate, este o reîntoarcere la natură, la Dumnezeu, la credință. Văd atât de multe lucruri. Eu sunt om de știință. În același timp respect știința protoistorică. Deci, o știință care a apărut cu mult mai multe valuri de civilizație în urmă. Respect știința actuală. Am învățat pedagogie, am învățat psihologie, am învățat sociologie, am învățat medicină. În același timp, am învățat foarte multe lucruri despre tehnologie. Ok. Și caut și tot timpul spun, nici măcar n-am început, abia sunt la început. Și e foarte important lucrul ăsta. Aud pe unii, sunt mare maestru, Maharishi, avatar. Mă, omule, fii serios. Dar cumva subconștientul te aude că tu ești mare maestru, Maharishi, ordinul al 6-lea și nu mai știu ce, subconștientul zice, bă, ăsta e cam prost. Că nu i-am făcut nimic, nu i-am dat nimic, nu l-am ajutat cu nimic și el zice că are. Bă, nu cumva are de la altul, ia să iei o ce are. A prostit. Vreau să mărturisesc acum un lucru celor care sunt la această emisiune sau care vor vedea că Adrian, eforturile pe care el le-a făcut i-au adus evident de-a lungul timpului și bani. Și Adrian n-a fost omul care să cumpere bunurile materiale pe care noi le cumpărăm de-a lungul existenței, ci a investit în știință. Nu o să vă spun ce fel de știință rămâne dacă vreți să descoperiți mai multe când o să aflați ce fel de știință, ce măsoară Adrian de fapt în a lui căutare și veți vedea că are uneltele care să îi permită să știe mai mult decât am putea să știm noi. Și de asta îl invit la aceste emisiuni pentru că știu că e un om care verifică, știu că e un om care practică și nu e un om care se duce doar după niște simple teorii care sunt efemere. Și ceea ce ne-ai spus astăzi, Adrian, este un aur prețios pe care ar trebui să-l ținem bine înăuntru nostru, să-l verificăm și ulterior să-l dăm celor dragi nouă prin exemplu personal. Și așa că îți mulțumim foarte mult pentru ceea ce ne-ai dăruit și mai departe să ne ținem unii pe alții cu moralul sus, exact cum ai descifrat tu că ar fi bine să ne apropiem de divinitate prin tot ce ai enumerat tu. Ceea ce pot să spun este că, în final, lucrurile, zarurile se rotesc, încă n-au căzut. Modul cum vor cădea, întotdeauna este influențat de ceea ce va face omenirea în această perioadă. Se întoarce la valorile naturale, se întoarce la lucrurile pentru care a venit pe pământul ăsta,
se întoarce la misiunea pe care ei au primit-o de la Creatorul lor, e ok. Zarurile vor cădea bine. Dar dacă nu, va fi dificil. Noi acum trecem dintr-un test de la a avea la a fi. Și asta va fi o problemă mai dificilă decât ceea ce s-a întâmplat acum. Așa că părerea mea este că nu cred că avem nevoie de multe probleme. Ar trebui să fie suficiente ca să ne determină să ne reîntoarcem la valorile noastre reale, la acea omenie, acel respect față de viață, față de om, față de societate. Pentru că dacă omenirea ar face lucrul ăsta astăzi, mâine ne-am trezit toți ca după un vis urât. Și soarele ar străluci din nou acolo unde e loc. Și am zis, Doamne, ce vis a fost, bine că a fost doar un vis. Deci, ține de oameni ce vor face. Oamenii trebuie să înțeleagă că dacă se vor duce în acel 4% materie, ei vor da cu picioarele la bijuteriile acelea 9-6%. Este ceea ce spunea Valeriu Popa. Că dacă oamenii vor căuta mereu troaca, cu timpul se vor trezi porci. Și dacă oamenii vor căuta mereu cerul, cu timpul se vor trezi sfinți. Valeriu Popa a fost și va rămâne mult timp un om extraordinar, care a făcut enorm de multe lucruri. Acum nu prea se știe mare lucru, au trecut mulți ani de atunci. Suntem în 2021, au trecut 24 de ani de când el a plecat. Dar a format mulți oameni. Dacă noi am avea 10 ca el, lumea asta ar fi extraordinară. Dar nu avem. Și atunci se pune problema, va fi mereu așa cum e acum? Nu. Orice imperiu crește până se destramă. Orice pericol crește până atinge maximum și pe urmă descrește. Nimic nu e la infinit. Nimic nu ține o eternitate. Închei cu acea mantră secretă de putere. Toate trec. Păstrăm bucuria aceasta și informații tale prețioase care vin din experiențele tale, dragul nostru Adrian, și mai departe nu rămâne decât să le punem în slujba noastră și a celor dragi nouă și să ne revedem cu bine pe aceste meleaguri și virtuale cât și reale. Vă aduc aminte că Adrian are și un canal fenomenal de YouTube și aproape anual face niște tabere extraordinare pe care cine este pregătit să meargă la ele, îl contactați pe Adrian mai departe. Așa că să ne fie de bine tuturor. Mulțumesc mult, Adrian! Doamne ajută! O seară frumoasă tuturor! Numai bine!